Salutare toată lumea și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi am venit cu un nou video pe YouTube, cu un nou joc, se numește Bloody Blasters. Și nu uitați să-mi dați un like, să vă abonați pe canalul meu, pentru că v-ar ajuta foarte mult. Și hai să lăsăm intro și să începem. Bun, e prima dată când încerc jocul și o să joc pe single, se poate și pe multiplayer, de ce este foarte tare. Să jucăm aici. Bam, bam. Bun, jocul este așa cu lupte de-astea mai medievale, mi se pare, cu arme. Am citat la asta. Și avem acolo lângă viață bara albastră de... Dacă se gata ne obosim și pică caracterul. Și da feca pe jos. Trebuie să avem grijă să nu o consumăm. Este cam așa cu bătăi așa. Dar nu, mi se pare destul de fain. Și pe multiplayer te poți juca cu prieteni, cu familia, cu cine vrei. Dar pe single îți dau ei ăștia, îți dă după cum ți-e caracterul. În pe rând. După cum observați, l-am bătut pe ăsta destul de bine. Aș dau și cu scutul. Nu știu, e destul de amuzant jocul ăsta, chiar dacă trebuie să fie de acțiune. Uitați acum ai... Mamma mia, ce urât arată. Mamă, cum l-am finalizat. Am luat aici 3 stele, ne dăm back. Și poți să avansezi cu arme, cu fucii, cu scuturi. Poți să te și îmbraci. Dar eu o să-mi iau armură. Dacă am bani. Uite, și la 250 am luat alți pantaloni că erau pe aia. Bun, și sunt tot ca ăștia, numai că mai lungi. Și mi-am luat niște pantofi, pentru că am avut, n-am avut nimic în picioare, haine nu le putem cumpăra. Și am doar 200 și arma costă, nu mai ce arme, 500 doar una. Bun. Runda 4. Hai să vedem. Ăsta e mai avansat că mult, dar n-are scut. Hai să vă arăt ce întâmplă dacă consumăm bara aia de energie. Uitați, că caracterul se obosește. Dar noi îl batem pe ăsta. Iar m-a obosit. Puta, bine mi-a dat ăsta. Hai să-i dăm. Dar o să țin așa scutul și dau cu cuțitul. Bag cuțitul în el. Dacă vreți să-l puteți descărca și voi, este... Costă doar ceva de megabyte. Mamă, ce l-am bătut și pe ăsta. Bă, de-aia am luat mâna jos. Am tot la 300. Da, să merg direct pe runda 5-a. Cred că următorul e prea OP. Nu e prea OP, are doar un cuțit și niște pantaloni. Uite, tot așa, da. Na. Dăm tare. Dăm așa. Asta e realistică. Păi am luat și la asta unul. Da, dă cu pumnul mine, dă. Hai, încoace, nu că te învătesc. Mamă, dar ce mai trosne pe aici. Am prins în colț. Și acum, nici ultimele cuvinte. Mamă, dar chiar că l-am omorât. Bun, încă 300. Doamne, reclamele astea. Bun. Acum vom intra la armă, să-mi iau o armă mai decentă. Am dat ce sulițe pe aici. O să-mi iau mai bine și o să-mi iau eu ceva ca să nu dau nici banii.
O să iau toporul ăsta mai bine, pentru că e mult mai bun. O să-l mut pe mâna dreaptă. Și pe mâna... Nu. Îl pun pe mâna stângă mai bine. Că mi mai dă mână. Bun, scutul. Așa. Avem 300. Aveam 300. Și da, nu mi-am ce cumpăra cu ei. Mânuși. Da, mă, că putem să luăm mânuși. Bun. Caracterul nostru acum e mai decent. Și nu uitați să dați un like, să vă abonați. Și noi o să ne revedem data viitoare. Pa, pa!